Bună ziua, dragii mei prieteni! Astăzi vreau să vă arăt ceva, că eu în fiecare zi primesc de la voi diferite mesaje, chiar și de la doamne, chiar și de la domnișoare, chiar și de la băieți și de bărbați, de la toate persoanele. Îmi dați atâtea întrebări că eu nu dovedesc să vă le răspund. Care și cum mă cunoaște? Mă cunoaște de pe Facebook sau de pe canalul meu de YouTube, Zidana Uzacovna. Deci eu am un canal acolo micuț cu cele mai simple rețete care le pot face orice gospodin, orice mămică cu copii zi de zi. Multe persoane mă întreabă, Zidane, dar de ce tu faci la borcane, de ce tu conservezi? Eu vă explic. Eu fac foarte multe la borcane, deși fiindcă mie îmi dă mâna dreaptă și o ușurință de când eu vin la lucru. Deci pentru mine este o ușurință, dacă nu am nimic de mâncare, eu destupu un borcan cu ciuperci, fac un piureu și mâncarea este gata. Eu aici încă nu am tot, eu am dulcețuri, eu am compoturi, eu am paste, dar nu mi-au încăput, că aș vrea să vă arăt numai un mic video despre ce este vorba. Deci eu am aici ciuperci, este pe canalul meu de YouTube. Am șampinioane, aici am alt tipuri de ciuperci, că se numesc urechiuș. Eu am aici jumeri în tură, jumeri mașcate, când vei de la lucru deschis, dacă chiar nu ai mâncare, cu un cartof, cu un piureu, cu o pastă, chiar și cu o mămăligă și cu brânză de oi și la fel. Deci am aici mazări pentru mesele de sărbătoare, pentru salată rusă, pentru diferite salate. Am aici un pateu de ficat de porc, la fel pentru masa de sărbătoare, el se păstrează foarte mult timp într-așa borcane și deci eu fac tartine frumoase, cu verdeață, cu măsline, cu diferite. Am aici chiperiuț, este o rețetă foarte ușoară pentru zamă, pentru borș sau pentru cine chiar iubește așa. Am varză pentru plăcinte, ia uitați-vă ce varză bună am eu, deci fac niște plăcinte minunate cu dânsele, am diferite dulcețuri de prune, de căpșuni, de zmeuri, toate dulcețurile le am. Dar aici am ceva interesant. Uitați-vă, eu am conopidă murată, eu am varză cu sfeclă roșie murată și am aici roșii murate cu mere. Toate aceste conserve sunt făcute la apartament. Eu nu am tindă, eu nu am pivniță, eu nu am beci, eu nu am absolut nimic. Și încă nu sunt toate, absolut nu nimic aici. Cred că e 5% care și am eu în camera mea. Toate aceste rețete sunt pe canalul meu, absolut toate. Eu, dacă ați văzut și ne mă urmărește, deci eu postez aproape în fiecare zi. Eu sunt o persoană foarte simplă, eu mă împart și cu voi, eu nu sunt mândră. Și deci dacă eu pot să vă ajut cu ceva, cu mare drag, Zidana. Acum vreau să vă distrug din murăturile mele să vedeți cum arată. Așa, deci eu am aici varză murată, conopidă cu sfeclă roșie și morcov. Uitați-vă cât de bine arată, uitați-vă ce moare frumoasă și limpede are, dar este nemaipomenită de gustoasă, nemaipomenită, nici nu vă închipuiți ce gustoșeni. Mai am aici încă un borcan de roșii murate cu mere. Așa arată și el. Are mărarul, se vede mărarul. Dar deci moarea este foarte limpide, ia, vedeți ca apă, arată nemaipomenit, credeți-mă că este foarte gustoasă. Persoanele însărcinate, doamnele, mă scuzați. Am aici conopidă fără nimic, ia uitați-vă cât e de gustoasă. Ca să vă explic, să iau așa, ca să vă explic, este absolut tot murat, are și țâlină. Așa, să încerc una să mănânc, să vedeți că este gustos de tot. Nemaipomenit. Nemaipomenit de gustos, credeți-mă. Deci, cum am mai repetat odată, ele sunt mâna dreaptă a mea. Încă ceva,
Multe persoane mă întreabă de flori. Da, eu sunt pasionată de flori, dar eu florile am să fac alt video să vă arăt. Deci acesta este videoul meu. Eu am vrut să vă arăt cum fac eu absolut totul la apartament. Deci totul este făcut de mine, totul este natural, nu am nimic chimicate, fără pastile. Deci este o minunăție și o gustoșenie că nu duc niciodată lips și dorul de țara mea și de casă. Cu voi a fost Zidana, toate aceste rețete eu le pun sub în comentarii, adică de pe canalul meu de YouTube, acolo sunt simple, cel mai simple, dar sunt pas cu pas. Deci sunt, este câteva minute, puțin mai mult, 2-3 minute mai mult, dar în rest eu vă arăt absolut toate secretele care eu fac și cum fac. Nu este nimic greu, nu este nimic complicat, deci cu voi a fost Zidana și vă doresc sănătate la toată lumea, fericire. Vă mulțumesc la toți care mă apreciați, și bărbați și femei. La mulți ani, sănătate, iubiți-vă, aveți răbdare, îngrijiți-vă și mult, mult, mult noroc!